Bună ziua, dragi followeri și stalkeri! Eu sunt Tatiana Sofia și vă doresc bun venit la un nou videoclip de pe canalul meu. Profitând de faptul că anul acesta împlinesc 10 ani de când locuiesc în vestul Europei, precum și de faptul că încă putem beneficia de libertatea de exprimare, nu se știe până când, în clipul de astăzi doresc să vă vorbesc despre 4 subiecte care sunt foarte la modă pentru corectitudinea politică din Europa de Vest. Întâi de toate, ce înseamnă a fi corect din punct de vedere politic? Corectitudinea politică are la bază ideea că oamenii ar trebui să aibă grijă să nu se exprime și nici să nu acționeze într-un fel în care ar putea să ofenseze, excludă sau marginalizeze un anumit grup de oameni dezavantajați sau discriminați din punct de vedere social. Sună bine, nu? Păcat că în realitate nu este deloc așa. Americanii spun politically correct. Francezii spun politicament corect. Spaniolii spun politicamente correcto. În limba română se spune corect din punct de vedere politic. Formula în toate limbile desemnează însă aceeași realitate, o nouă formulă de dictatură, de cenzură și de autocenzură în sfera gândirii. Altfel spus, ceea ce oamenii corecți din punct de vedere politic caută este un singur lucru: violarea libertății individuale prin intermediul minciunilor și a victimizării. Iată câteva exemple de schimbări realizate în cadrul acestei noi societăți corecte din punct de vedere politic. Nu mai avem voie să spunem un negru, ci trebuie să spunem o persoană de culoare sau o persoană afroamericană. De parcă toți negrii ar fi americani. Nu mai avem voie să spunem un indian, ci trebuie să spunem o persoană nativă americană. Și indianului din India cum îi spunem? Asiatic? Asiatic de culoare? Asiatic afroamerican? Nu mai avem voie să spunem o femeie de servici, ci trebuie să spunem un agent de întreținere al suprafețelor. Nu mai avem voie să spunem avort, ci trebuie să spunem întrerupere voluntară a sarcinii. Ce-ar fi dacă am spune uciderea propriului copil? Sună mai logic, nu? Acestea fiind clarificate, să trecem deci la subiectele acestui videoclip. Primul subiect despre care vreau să vă vorbesc se numește rasismul. Care este definiția acestui fenomen? Rasismul reprezintă un grup de atitudini, practici și acțiuni care își au sursa în convingerea că diferențele sociale și culturale se explică prin diferențe biologice și ereditare existente între rasele umane. Pe scurt, rasismul înseamnă discriminarea unui popor din cauza rasei ori a culorii pielii acestuia, iar una din consecințele acestei discriminări ar putea fi dorința de eradicare a poporului respectiv. Aceasta este definiția oficială și corectă a rasismului. Sensul termenului a fost însă modificat de corectitudinea politică. În ziua de azi, orice persoană poate fi acuzată de rasism, chiar și tu, dragul ascultător, chit că este sau nu adevărat. În ce cazuri vorbim de fals rasism? În continuare, vă voi oferi 3 exemple de fals rasism. În primul caz, să spunem că asistăm la următoarea situație. Avem o persoană albă și o persoană neagră care se ceartă și poate chiar se iau și la bătaie. Pe lângă acestea mai există o a treia persoană care asistă la conflict și care este corectă din punct de vedere politic. Fără să se intereseze ce se întâmplă cu adevărat, persoana corectă din punct de vedere politic va acuza în mod automat persoana albă de rasism, chiar dacă aceasta din urmă nu detestă, nici nu discriminează comunitatea de culoare neagră, pur și simplu are un conflict personal cu acea persoană neagră în particular. În al doilea caz de fals rasism, să spunem că asistăm la un conflict între un britanic și un ucrainean. Și, precum în primul caz, există o a treia persoană care este corectă din punct de vedere politic. Britanicul începe să insulte ucraineanul, spunându-i că toți ucrainienii sunt la fel. De ceea ce dă dovadă, de fapt, britanicul este de xenofobie, adică teama sau respingerea de ceea ce este străin.
Persoana corectă din punct de vedere politic însă va acuza britanicul de rasism, cu toate că acest lucru este imposibil, dat fiind faptul că cetățenii originari din Marea Britanie, precum și cei din Ucraina, au aceeași rasă, adică albă caucaziană. În cel de-al treilea caz de fals rasism, să spunem că asistăm la un conflict între un muntenegran creștin și un muntenegran musulman. Și, precum în cazurile precedente, la acest conflict asistă o a treia persoană care este corectă din punct de vedere politic. Creștinul se adresează cu dispreț musulmanului, spunându-i că toți musulmanii sunt la fel și că îi urăște pe toți. Asistăm fără îndoială la un caz de islamofobie, adică teama sau respingerea față de religia islamică. Persoana corectă din punct de vedere politic însă va acuza creștinul de rasism, fiindcă, în general, dar nu întotdeauna, musulmanii sunt arabi. Cu toate că acest lucru este imposibil, dat fiind faptul că vorbim de două persoane cu aceeași rasă, ba chiar cu aceeași naționalitate. După cum vedeți, dragii mei, a fi corect din punct de vedere politic este sinonim cu a fi incult. Pe aceste persoane nu le interesează care este adevărul. Ele nu vor să acționeze în conformitate cu justiția. Tot ceea ce ele vor este să insulte pe cei care nu gândesc la fel, fără niciun fundament. Suntem de acord, nu? Țin să menționez faptul că, atunci când asistăm la un conflict între două persoane de rase diferite, pentru corectitudinea politică, acest fals rasism se aplică în toate cazurile, mai puțin atunci când victima este o persoană albă. De ce? Pentru că, în mintea lor retrogradată, albii sunt vinovați de tot ceea ce este mai rău pe lume. De asemenea, un alt caz în care oamenii corecți din punct de vedere politic își întorc privirea este atunci când persoanele agresate sunt români. Să fim serioși. De câte ori nu am auzit insulte adresate românilor, cum că toți românii ar fi țigani ori delinvenți, iar corectitudinea politică rămâne surdă și mută. Cum v-am spus la începutul clipului, acești oameni nu sunt decât niște mincinoși, niște ipocriți cărora le place să se victimizeze. Așa cum am publicat în rețelele mele sociale, vă spun și vouă, dragilor, și nu-mi pasă dacă sunteți sau nu de acord cu mine. Până la urmă, fiecare persoană este liberă să tragă propriile concluzii, nu? Cum spuneam, eu, Tatiana Sofia, nu cred în așa zisul rasism din ziua de astăzi, în rasismul anului 2021 din societățile civilizate. Sunt conștientă de faptul că încă mai există anumite persoane rasiste în lume, inclusiv în Europa de Vest. Dar pentru faptul că există 3 rasiști nu înseamnă că în mod automat trebuie să generalizăm, afirmând că toată societatea europeană este rasistă, cu atât mai puțin cea din Vest, unde există atâția oameni proști. Pardon, corect din punct de vedere politic. Generalizarea, dragii mei, este o tendință a oamenilor inculți. Nu putem să generalizăm, cu atât mai puțin când este vorba de un subiect atât de delicat precum rasismul, care, țin să vă amintesc, că este un delict. În cazul în care vă întrebați dacă există ceva mai puternic decât antirasismul pentru oamenii corecți din punct de vedere politic, răspunsul este da, există. În ziua de astăzi, mai puternic decât rasa este sexul, adică ansamblul de trăsături morfologice și fiziologice specifice ce disting ființele umane în 2 categorii, femei și bărbați. Și astfel ajungem la cel de-al 2-lea și cel de-al 3-lea subiect al acestui clip, macismul și feminismul. Pentru cei care încă nu știu, macismul reprezintă ideologia bazată pe ideea că bărbatul domină din punct de vedere social femeia și că, în această calitate de stăpân, are dreptul la privilegii. Asemănătoare cu macismul este misoginia, adică atitudinea de aversiune sau dispreț față de femei. La origine, feminismul determina o mișcare socială care susținea egalitatea în drepturi a femeii cu bărbatul în toate sferele de activitate. Asta era odată, pe vremuri.
După obținerea acestei egalități în Europa de Vest, feministele au continuat să lupte pentru același lucru, afirmând în mod fals că femeile nu sunt egale în drepturi cu bărbații și, de asemenea, au adăugat diverse alte cauze pe lista lor, două dintre acestea fiind atât de josnice încât adevăratele feministe s-ar simți rușinate. Aceste cauze pentru care luptă cu atâta fervoare sunt uciderea copiilor în pântecele mamelor în mod legal și libertatea de a întreține relații sexuale precum bărbații, adică fără a fi categorizate drept femeiușoare. Altfel spus, în loc ca bărbatul să ia exemplul pozitiv al femeii, anumite femei preferă să ia exemplul negativ al bărbaților. În ziua de astăzi, feminismul este practic opusul macismului. Altfel spus, ceea ce urmărește este superioritatea femeii prin intermediul victimizării și denigrarea bărbatului prin intermediul minciunilor. Practic, feminismul modern se aseamănă cu misandria sau repulsia patologică față de bărbați. La fel ca și în cazul rasismului, oamenii corecți din punct de vedere politic decid dacă un bărbat este macist ori misogin, indiferent dacă acest lucru este sau nu adevărat. Drept exemplu, vă voi expune o situație asemănătoare celei în care v-am descris falsul rasism. Să spunem că avem o persoană de sex feminin care provoacă la harță, prin agresiune verbală, o altă persoană de sex masculin. Pe lângă acești doi inși, mai există o a treia persoană corectă din punct de vedere politic. Aceasta, din urmă, nici nu se interesează la ceea ce se întâmplă cu adevărat. Ea va acuza bărbatul de macism pentru faptul că se ceartă cu o femeie, cu toate că acesta nu disprețuiește restul femeilor și nu are nimic împotriva lor. Tot ceea ce acest bărbat are este un conflict personal cu acea femeie în particular. Nici măcar nu contează cine este adevăratul vinovat al certei. Pentru corectitudinea politică, atunci când victima este o persoană de sex masculin, nu există niciun delict. Feministele din ziua de azi sunt experte în a se victimiza și chiar în a minți pentru a acuza bărbații de fapte pe care aceștia nu le-au comis. O altă acțiune la care se pricep foarte bine feministele moderne este generalizarea. Pentru ele, toți bărbații sunt la fel, adică răi, violenți și potențial violatori. Au fost și cazuri de feministe atât de bolnave din punct de vedere psihic, încât au fost în stare să avorteze doar pentru că nu vroiau să aducă un alt bărbat pe această lume. În cartea Blackout, Candace Owens, o femeie neagră americană și conservatoare, vorbește despre mai multe subiecte precum conservatorismul, familia, feminismul, supracivilizația, socialismul și documentele guvernamentale, educația, mass media, scuzele, credința, cultura și sclavia. În capitolul despre feminism, Candace explică poveștile a doi băieți negri care au fost acuzați în mod fals de comportament misogin. Unul dintre aceștia a fost Emmett Till, un adolescent negru de 14 ani, care a fost smuls din casă, bătut, mutilat, împușcat și aruncat într-un râu din cauza lui Caroline Bryant, o femeie albă de 21 de ani. Aceasta l-a acuzat pe Emmett că ar fi fluierat-o, că ar fi apucat-o de mână, punând mâna lui în jurul taliei ei și spunându-i că a mai avut întâlniri sexuale cu femei albe. Toate acestea s-au întâmplat în Mississippi în 1955. În 2007, Caroline Bryant i-a recunoscut lui Timothy Tyson, autorul cărții Sângele lui Emmett Till, că avansurile fizice și verbale făcute de Emmett nu s-au întâmplat niciodată. Cu alte cuvinte, adolescentul și-a pierdut viața din cauza unei minciuni. Cealaltă victimă a fost Malik St. Hilaire, un student negru și jucător de fotbal care a fost acuzat de Nicky Iovino, în vârstă de 18 ani, de agresiune sexuală în toamna anului 2006. Malik a mărturisit că el și unul din colegii lui au întreținut relații sexuale cu Iovino, în timp ce fata a susținut că băieții ar fi forțat-o. La 3 luni de la ancheta inițială, fata a recunoscut că a mințit poliția în legătură cu asaltul pentru că a fost primul lucru care i-a venit în minte și nu a vrut să piardă un alt student de sex masculin ca prieten și potențial iubit. Malik și colegul său susțin că, ca urmare a acuzațiilor false ale lui Iovino, și-au pierdut bursele de fotbal și au fost forțați să se retragă de la universitate.
Iată declarația făcută de Malik în fața judecătorului și a juriului. Am trecut de la un student de universitate la asta acasă, fiind expulzat fără să-mi pot șterge numele. Sper doar să știe ce mi-a făcut. Eu nu am făcut nimic rău, dar totul a fost modificat din această cauză. După cum putem observa, în ziua de astăzi, a fi femeie reprezintă o putere mai mare decât cea de a fi negru pentru corectitudinea politică. Imaginați-vă doar puterea pe care o deține o femeie neagră. Șahmat. Poate vă întrebați totuși, există ceva mai puternic decât sexul feminin pentru oamenii corecți din punct de vedere politic? Ei bine, răspunsul este da, există. Și astfel ajungem la cel de-al patrulea subiect al acestui videoclip. Din câte mi-am putut da eu seama în acești 10 ani în care am trăit în Europa de Vest, mai puternică decât femeia ar putea fi ego, adică eu. Și astfel ajungem la cel de-al patrulea subiect al acestui clip, care este individualismul. Pentru cei care nu sunt la curent, individualismul este denumirea generică pentru concepțiile etice care iau ca punct de plecare individul izolat, independent de societate. Sinonimul individualismului este egoismul. Acum 2 ani și jumătate, când am ajuns în Franța, am fost avertizată de faptul că francezii sunt foarte individualiști. Pe atunci nu înțelegeam de ce. Astăzi înțeleg foarte bine. Pentru mulți francezi, evident că nu pentru toți, altfel am generalizat, corect? Cea mai importantă persoană sunt ei înșiși. Ca să nu mă mai lungesc, un caz clar de individualism este atunci când o persoană decide să divorțeze și să-și abandoneze familia în numele iubirii. Cu fiecare an, numărul divorțurilor crește pe teritoriul francez. O bună parte a populației alege să nu se mai căsătorească, în special bărbații, și o bună parte dintre cei care se căsătoresc ajunge să divorțeze. De ce nu vor francezii să se mai căsătorească? Exact, din cauza feministelor. Din cât am investigat, în Franța, în urma unui divorț, în 71% din cazuri, mama rămâne cu custodia copiilor, cu casa și cu o bună pensie din partea tatălui, inclusiv în cazul în care femeia nu a adus niciun euro la economia familiei și chiar și în cazul în care femeia este cea care dorește să divorțeze pentru a se recăsători. Cu toate că există și femei care sunt adevărate curve, capabile să își lase soțul și copiii pentru un alt bărbat, să fim serioși, cu toții știm că în majoritatea relațiilor, cei care decid să se despartă sunt bărbați. Cu excepția relațiilor între lesbiene, acolo nu există bărbați. Poate că este o simplă legendă sau poate că nu. Însă, diferiți psihologi vorbesc despre criza vârstei mijlocii la bărbați, care are loc în jurul vârstei de 40 de ani și care ar putea avea urmări grave asupra întregii familii. Fiecare bărbat reacționează într-un fel diferit. Unii cad în depresii, alții sunt pur și simplu pesimiști, alții au decizii greșite cu privire la bani. Alții cad în viciul alcoolului sau al drogurilor, iar alții sunt în stare de a-și abandona familia pentru a o lua de la zero cu amanta. Asta în cazul în care sunt căsătoriți, căci adevărul este că în Spania și în Franța, cel puțin, din ce în ce mai mulți bărbați așteaptă să ajungă la vârsta de 40 de ani pentru a face marele pas. Practic, bărbații, cei mai serioși și cu capul pe umeri din societatea spaniolă și franceză actuală sunt creștinii, care, în jurul vârstei de 28 de ani, doresc să întemeieze o familie. Cam de un an de zile am decis să încep o investigație personală, întrebând diverse persoane de naționalitate și etnie franceză dacă părinții săi sunt încă împreună. Și vă jur că, în majoritatea cazurilor, părinții persoanelor cu care am stat de vorbă sunt fie separați, fie divorțați. Am întâlnit un caz în care părinții băiatului au decis să divorțeze în a doua zi după căsătorie. Am întâlnit un alt caz în care tatăl băiatului și-a lăsat soția și pe cei 3 copii ca să se cupleze cu prima sa iubire pe care a reîntâlnit-o prin intermediul Facebook-ului. Dar cazul care m-a surprins cel mai tare a fost cel al părinților unui băiat care a fost adoptat din America Latină. Acest băiat are și o soră de asemenea adoptată din America Latină. Vorbim așadar despre un
cuplu care a realizat frumoasa acțiune altruistă de a adopta și nu unul, ci 2 copii. Unde credeți că a ajuns acest cuplu, această căsnicie? Exact, la un divorț. Incredibil, nu? Eu am rămas șocată când am auzit deznodământul acestei povești. Mi se pare atât de trist. Practic, dintre toate persoanele pe care le cunosc în Franța și care provin din părinți francezi, doar părinții unei singure prietene încă mai sunt împreună. Și țin să menționez, doar așa, ca fapt divers, că părinții acestei prietene sunt catolici. Care este așadar scuza perfectă pentru care un bărbat decide să-și părăsească femeia, ori viceversa? Ci că este iubirea. S-au îndrăgostit din nou și, în loc să se comporte precum persoane mature și responsabile, gata să-și salveze căsnicia, preferă să se lase ghidați de hormoni ori testosteron. O mare prostie, evident, căci o persoană care își abandonează căminul nu dă dovadă decât de egoism, de lipsă de iubire și de neseriozitate. Iar eu mă întreb, cum de feministele moderne, cu toată puterea pe care o dețin în ziua de azi, nu fac nimic împotriva acestui fapt? Iar răspunsul este evident, pentru că nu vor. Nu le convine. Feministele nu sunt persoane familiste, ci tot contrariul. Deja e ciudat să vezi o adevărată feministă căsătorită cu un bărbat, deoarece foarte multe dintre ele sunt lesbiene. Iar dacă o face, cu siguranță ea va fi cea care își va părăsi casa pentru a pleca cu altul. Sau cu alta. Pe ele, singurul lucru care le interesează este să iasă în stradă și să protesteze cu sânii la vedere pentru că cică sunt asuprite de bărbați. Feministele profită de individualism pentru a le spăla creierii femeilor abandonate, întorcându-le împotriva sexului masculin în general. Dragii mei, după cum v-ați dat seama, eu mă consider o persoană incorectă din punct de vedere politic, pentru simplul fapt că îmi place să fiu de partea justiției, iar justiția ar trebui să fie pentru toți, nu doar pentru unii. Mulțumesc din suflet dacă m-ați ascultat de la cap la coadă și dacă vi se pare util acest clip, nu ezitați să-l împărtășiți cu contactele dumneavoastră. Vă pup și ne vedem în videoul următor!